Cel mai profund și unic sentiment e ceea ce ne face să renunțăm la tot, numai pentru a-l putea trăi cel puțin o dată în viață. Poienile roșii, lungmetrajul ce i-a adus notorietate lui Emil Loteanu. Omul deștept crește foarte greu. În acest weekend, doar la Vocea Basarabiei veți putea viziona un film artistic de dragoste. Dragoste de sine, dragoste de om, de neam și de tot ce este sfânt. Despre reîntoarcere la origini, despre suflet, despre valorile și tradițiile milenare ale neamului nostru. Fără președinte, nu dau un cap de ață. Poienile roșii, film artistic turnat la Chișinău în anul 1966, va fi difuzat sâmbătă 9 martie la ora 22 și duminică 10 martie, în reluare de la ora 21, în cadrul Cinematecii de la Vocea Basarabiei, în colaborare cu Moldova Film.